Bună tuturor! Bine ne reauzim la podcastul de Istoria Brăilei. Astăzi încep o nouă serie, o serie pe care o numesc Târgul Medieval Brăila și care își propune să acopere perioada secolelor 8-19. Mai precis, deși nu mă voi referi decât foarte puțin la ceea ce s-a întâmplat până în secolul XIV la Dunărea de Jos, mai precis mă voi referi la prima atestare documentară a orașului și până la momentul eliberării acestuia de sub ocupație otomană din anul 1829. Până să trecem la subiectul primului episod și anume prima atestare documentară a Brăilei, voi face o scurtă prezentare a contextului istoric în care se afla orașul sau zona Brăilei până la acel moment de la 20 ianuarie 1368. Până atunci vorbim despre prezența slavilor care în drumul lor spre sudul Dunării au trecut și pe aici, pe la Dunărea de Jos, în secolul VII. Amintesc influența Imperiului Bizantin până în secolul X în zonă, de asemenea prezența cumanilor, pecenegilor, tătarilor, primul țarat bulgar, al doilea țarat bulgar care au avut influență în Dobrogea sau oricum în zona asta în mare, vorbind în Musaia Brăilei, nu avem o prezență clară, deși unii consideră cumva cultura Dridu ca fiind prima cultură românească, ea are și influențe bulgare și unii o leagă cumva și de țaratul bulgar, să spunem, sau de prezența bulgarilor la Dunăre. Totuși, până acum este clar că nu vorbim de o populație creștină, pentru că în mare parte ei își incinerau defuncții și introduceau în urne. Cea mai recentă descoperire în acest sens este o necropolă cu 45 de urne funerare, care a fost descoperită pe traseul podului ce se va ridica peste Dunăre. Descoperirea datează din anul 2018. Am participat pe acel șantier arheologic, am descoperit acele urne și din ceea ce am vorbit cu colegii prin țară, datarea mai precisă ar fi undeva secolul 9-10, secolele 9-10 pentru acea descoperire. Hiatusul de informație de până în secolul XIV mai este acoperit și descoperirea arheologice din centrul istoric și anume de necropola creștină, datată de domnul profesor Ionel Cândea în secolele 14-16, o necropolă de la temelia sau fundația Bisericii Sfinții Arhanghel, Mihail și Gavril din Piața Traian. Aceste două descoperiri acoperă cumva ceea ce nu cunoaștem despre Brăila în acea perioadă. Să sperăm că în viitor noi documente sau noi descoperiri arheologice vor umple acest gol, deși e prea puțin probabil, mă refer în special la centrul istoric, unde stratul de locuire medievală este foarte gros și de-a lungul timpului, de-a lungul anilor, s-au adus pământ, s-au făcut foarte multe lucrări și e puțin probabil ca noi să mai găsim ceva în viitor, dar niciodată nu se știe ce ascunde pământul, dacă putem zice așa. Dacă trecem la alt gen de surse, până la privilegiul comercial acordat negustorilor brașoveni în 20 ianuarie 1368, avem două mențiuni documentare. Una ar fi Libro del Conoscimento din 1350, în care este menționat un anume Drinago și pe care istoricii români l-au considerat mult timp ca fiind prima mențiune documentară a Brăilei, deși ultimele studii arată că nu poate fi vorba de Brăila în acest caz. O altă mențiune mai apropiată ar fi harta nautică aflată la Arhivele Naționale ale statului din Zagreb, datată între 1320-1370, unde apare menționat un anume Brigala, care se apropie oarecum și de numele de Brăila. Cert este că până atunci putem vorbi în această zonă fie de un târg pescăresc, cum îl consideră mulți istorici români, sau de un târg comercial
al Brăilei, care momentan nu este acoperit cu informație istorică, dar este atestat cumva ca existență de documentul emis de Vladislav I sau Vlaicu Vodă. Tradiția comercială a Brăilei, gradul de dezvoltare pe care îl avea în secolul XIV și mult mai târziu, ne arată că totuși este vorba despre o locuire mai consistentă, care sigur nu a început în secolul XIV. Sunt istorici români care consideră că fiecare cetate medievală sau fiecare așezare medievală trebuia să aibă un corespondent și mulți leagă Brăila de Măcin. Ori prezența măcinului este undeva din secolul XII. Mulți consideră că trebuie și Brăila să fi fost cumva ca o așezare medievală tot atunci constituită în secolul XII, ceea ce este foarte posibil. Totuși, din punct de vedere științific, istoric, putem considera ca actul de naștere al Brăilei actul de la 20 ianuarie 1368, în care apare prima dată în clar scris numele de Brăila. Și vorbim despre un privilegiu comercial acordat negustitorilor brașoveni care puteau să facă comerț în târgul Brăilei fără să plătească taxe vamale. Documentul a fost emis de Vladislav I, Vlaicu Vodă, care a domnit între anii 1364-1377. Documentul în sine este un document în limba latină și se referă nu numai la Brăila, ci și la Slatina. Pentru că este un document mai puțin cunoscut de mulți brăileni sau de multă lume care nu a aprofundat studierea istoriei, prefer ca în acest episod să-i dau citirea acestui document pentru a ajuta la cunoașterea lui și de către alții. Vladislav, din mila lui Dumnezeu și a maiestății regești voievod al țării românești și ban de Severin, prin cuprinsul scrisorii de față, dăm de știre tuturor cărora se cuvine că preaînălțatul principe și domn Ludovic, vestitul rege al Ungariei, milostivul nostru domn firesc, a trimis la noi pe magistrul Dumitru zis Lepes, cavaler al curții sale regești, pentru a rândui și a întări legământul unei păci veșnice între noi, pe de o parte, și toți orășenii și locuitorii provinciei Brașov, vecinii și prietenii noștri prea scumpi, pe de altă parte, punându-ne prin trânsul în vedere cu strășnicie ca să întărim și să păzim pe acei brașoveni în toate libertățile pe care le-au avut ei din bătrâni în țara românească. Așadar, noi, dorind întotdeauna să dăm ascultare poruncilor regești, am hotărât să hărăzim pe veci suzișilor orășeni și locuitorii ai provinciei Brașov libertățile acestea, ca toți negustorii din Brașov și din districtul Brașovului, trecând spre țări străine, pe orice drum al țării românești, afară de drumul Brăilei, vor fi datori să ne plătească pentru mărfurile lor numai de 2 ori tricesima și anume o dată la ducere și a 2 ori la întoarcere, așa fel încât la intrarea în țara noastră să ne plătească numai o dată tricesima la Câmpul Lung sau în apropiere și după ce li se va pune acolo pecetea de către vameșul nostru să treacă slobosi neștânjeniți prin țara noastră. De asemenea, la întoarcere să ne plătească tricesima lângă Dunăre și după ce din nou li se va pune pecetea să plece mai departe nestânjeniți prin țara noastră. Iar când acești negustori purced cu mărfurile lor la pomenita cale a Brăilei, spre țările străine, vor fi datori să ne plătească numai o dată tricesima la Câmpul Lung, nu la ducere, ci la întoarcere. Când însă acești negustori își vor vinde sau cumpăra mărfurile lăuntru țării noastre, atunci nu vor fi datori să ne plătească pentru aceasta nici vamă, nici tricesimă, decât la Câmpul Lung sau în apropiere, și nu tricesima, ci numai dreapta vamă de demult. Pe lângă aceasta, scutim cu totul pe toți negustorii din Brașov și din districtul lui de vama noastră de la Slatina. Poruncim chiar niciunul dintre supușii noștri să nu poată și să nu se încumete a popri sau a stânjeni în vreun chip oarecare pe vreun negustor din Brașov sau din districtul lui, sub cuvântul unor datorii pentru lucruri date pe încredere orașului Brașov sau districtului Brașovului. Spre mărturia acestor lucruri, am dat scrisoarea noastră privilegială de față, întărită cu puterea peceții noastre celei mari, autentice și atârnate. Vouă, așadar, tuturor credincioșilor noștri, comiți, castelani, juzi, vameși, slujbași și oameni de orice stare rânduiți în țara noastră românească,
Vă punem în vedere și vă poruncim foarte deslușit ca, de acum înainte, să nu mai cutezați a sili pe vreun negustor din Brașov sau din districtul lui la plata vreunei vămi sau tricesime, afară de vămile sau tricesimile noastre scrise mai sus, sau să cereți de la ei ceva și nici să îndrăzniți de vreo pricină oarecare să-i stânjeniți, să-i încurcați ori să-i opriți și astfel să nu îndrăzniți a face, dacă vreți să nu înfruntați cumplita noastră mânie, dat în anul Domnului 1368, în ajunul sărbătorii Sfintei Fecioare și Mucenice Agneta. Acesta este așadar primul document care atestă Brăila, dar mai mult decât atât îl așează pe harta comercială a vremii ca fiind un punct important în comerțul cu alte țări. O frază din acest document mi se pare foarte importantă și anume că negustorii care purced cu mărfurile lor pe pomenita calea Brăilei spre țări străine vor fi datori să ne plătească numai o dată tricesimă. Ceea ce este foarte limpede că Brăila era un punct de plecare a mărfurilor către alte țări. Deci exista aici un port cu o tradiție mai veche în comerțul internațional. Și acest port nu avea cum să fie stabilit în doar câțiva ani, ci probabil avea o tradiție de zeci de ani, dacă nu cumva de 100-200 de ani. Și se leagă cu ceea ce am spus mai devreme, cu existența așezării medievale de la Măcin din secolul XII. Acesta a fost primul episod din noua serie Târgul Medieval Brăila. Vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat și să ne auzim cu bine în următorul episod.